Destinațiile din Italia sunt cele preferate pentru city break-uri și spre care se zboară cel mai mult de pe aeroportul din Timișoara. Iar cele din Germania sunt folosite cel mai des în scop de afaceri sau pentru legături ulterioare. Principala poartă de intrare aeriană din vestul țării are conexiuni permanente cu 7 țări din Europa, iar pentru sezonul de vacanță din anul acesta vine cu noutăți. În 2023, Timișoara este legată permanent pe calea aerului de 7 țări din Europa, iar când vine vorba despre city break-uri, cei mai mulți pasageri ai aeroportului Traian Voia aleg orașele din Italia ca destinații pentru a-și petrece weekendurile. Pentru city break-uri, Bergamo și Roma, dar traficul cel mai intens este pe München și pe Memmingen, dar curse regulate, nu city break-uri, ci business sau pentru trafic de conexiune, München-Frankfurt-Memmingen. Adică pasageri care pleacă business de la Timișoara la München și la München mai departe. Dar pentru city break-uri, Bergamo și Roma, după care urmează Londra și Londra de asemenea are și trafic regulat și pentru city break-uri. Și marile orașe din Spania, situate la malul Mării Mediterane, se numără printre cele alese de pasageri aeroportului din Timișoara pentru city break-uri. Nu doar Barcelona, dar și Valencia, oraș ales de tot mai mulți timișoreni. Însă cei mai mulți dintre pasageri călătoresc în interes de serviciu. Destinațiile din Germania sunt cele mai frecventate. Zbor foarte mult în interes de servici, momentan în Dortmund, dar peste tot în Europa. Opțiunile de aici pe care le ai de pe aeroportul Timișoara, le știi? Prima oară când zbor de Timișoara. De obicei prefer Clujul din Oradea și mi-e un pic mai convenabil. Sau chiar Debrețin. Eu cum plec în interes de servici în Dortmund. În general cam asta le-am în Spania, în Germania. Unde zburați și care sunt cele mai frecventate destinații de dumneavoastră? În Germania. Acolo trăiesc. Reîntoarcerea sezonului cald înseamnă și reluarea curselor charter la aeroportul internațional Traian Voia din Timișoara. Cele mai multe zboruri vor fi spre Grecia, iar în 2023 o nouă destinație va fi disponibilă. Va fi o frecvență mai mare de operare, deja sunt vândute cu 20% mai multe bilete decât pentru aceeași perioadă anului trecut. Dar vor fi aceleași în Egipt, cu o cursă în plus la Sharm el-Sheikh, Antalya, Grecia, 5 destinații, ceea ce este nou ca destinație este Peloponezul, care nu am avut anul trecut, anul acesta o vom avea. În viitor, noi rute permanente ar putea fi deschise de pe aeroportul internațional Traian Voia din Timișoara. Se poartă discuții pentru atragerea unei companii care să efectueze zboruri spre Istanbul, o destinație cerută în special de cei care vânează city break-urile. Tel Aviv și Dublin s-ar putea număra printre noile destinații.